Cineva râde de tine, își bate joc de tine, îți face ceva rău? Haide să zic eu ce trebuie să facem și ce ne învață Biblia. Pentru că este foarte important acest capitol și m-am dus la Matei, capitolul 5. O să citesc un pic și o să explicăm fiecare verset în parte. Am mers la versetul 39. Sunt vorbele lui Isus. Eu însă vă spun vouă, nu vă împotriviți celui rău. Ați auzit bine, să nu ne împotrivim celui care ne face rău. Iar cui te lovește peste obrazul drept, întoarce el și pe celălalt. Mergem un pic mai jos la versetul 44, tot vorbele lui Isus. Iar eu vă zic vouă, iubiți pe vrăjmașii voștri. Vrăjmaș înseamnă cel care ne vrea răul. Binecuvântați pe cei ce vă blesteamă, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă vatămă și vă prigonesc. Oare v-ați mai auzit așa ceva? Vorbește numai de bine despre oamenii care le fac rău. Pentru ca să fiți fii Tatălui vostru, celui din ceruri, că El face să răsară soarele peste cei răi și peste cei buni și trimite ploaie peste cei drepți și peste cei nedrepți. Alt verset important. Căci dacă iubiți pe cei ce vă iubesc, ce răsplată veți avea? Dacă noi iubim doar pe cei care ne fac bine, oare așa e corect? Oare ce răsplată vom avea noi? Și auziți ce ne zice? Nu fac asta oare și vame și același lucru? Nu fac oare asta și vame și la momentul respectiv vame și nu erau văzuți bine și erau dat ca un exemplu negativ. Erau cei din poporul lui Israel care luau taxele, cum era Matei și chiar Matei spune asta, care s-a întors la Domnul și la calea lui. Și dacă îmbrățișați numai pe frații voștri, ce faceți mai mult? Nu fac asta și neamurile același lucru? Adică ceilalți oameni care ei mergeau așa pe căile lor, nu fac și ei același lucru? Și noi suntem mai Domnul Iisus Hristos, dar fiți dar voi desăvârșiți, precum Tatăl vostru cel ceresc desăvârșit este. Haideți să revenim și să explicăm, pentru că asta este cel mai important. Ați auzit ce ne zice Domnul? Dacă cineva ți-a făcut rău, trebuie să întoarcem și la altul braț. Dacă cineva te-a batjocorit, tu întoarce-i cu bine. Dacă cineva în continuare vine și îți face rău, în continuare, tu trebuie să nu ripostezi și să îl lași pe Domnul să lucreze. Domnul nu zice aici să fim luați de proști, să zic așa, pentru că vorbim cu cuvintele noastre, ci să nu întoarcem răul, să nu le facem altora rău, pentru că răul nu este de la Dumnezeu. Binele este al lui Dumnezeu și cel rău abia așteaptă ca noi să ne supărăm și să întoarcem acest rău cuiva. Și repet, ia uitați ce zice Iisus, iubiți pe vrăjmașii voștri. Da, pentru că Domnul Iisus Hristos ne-a zis să iubim pe ceilalți de lângă noi. Și El ne iubește la fel de mult pe noi, cum ne iubește și pe acel om care ne-a făcut rău. Pentru că ar trebui să ne rugăm pentru acești oameni. Dacă l-ar cunoaște cu adevărat pe Dumnezeu, ei nu ar mai face acest rău. De aceea, tocmai pentru acești oameni trebuie să ne rugăm din ce în ce mai mult. Și știu că este o rugăciune foarte grea, este foarte greu să te rogi pentru cei care îți fac răul. Dar fix ei au cea mai mare nevoie de rugăciune și de Isus. Binecuvântați pe cei ce vă blesteamă. Parcă nu ne vine să facem asta noi așa, dar iată că sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos și dacă suntem creștini adevărați și mergem pe calea lui Isus, asta este ceea ce ne îndeamnă El să facem. Faceți bine celor ce vă urăsc. Repet, și rugați-vă pentru cei ce vă vatămă și vă prigonesc, ca să fiți fii Tatălui vostru celui din ceruri. Pentru că ne explică aici că El nu face nicio diferență între noi. Noi toți suntem copiii lui Dumnezeu, și cei buni și cei răi. Ceilalți sunt departe de Dumnezeu și noi, ca și creștini, trebuie să iertăm, să-i ajutăm și să îi îndemnăm. Rugați-vă pentru ei. Dar mai am ceva important să vă zic, tot legat de asta. Pentru că mergem și la Luca, capitolul 23, cu versetul 34 și este un moment foarte puternic, și anume, când Iisus era pe cruce, a zis următoarele lucruri. Iar Iisus zicea, Părinte, iartă-le lor, căci nu știu ce fac. Iisus în momentul respectiv se ruga pentru iertarea oamenilor care l-au pus acolo pe cruce. Voi vă imaginați ce înseamnă asta? Îi iartă pe cei care i-au făcut rău, care l-au bătut, care l-au batjocorit, care l-au pus acolo pe nedrept.
noi, ca oameni, ca urmași ai Lui, suntem în stare să iertăm pe cei care ne-au făcut rău. Parcă primul lucru care ne vine așa instinctiv să-l facem este, băi, dar nu e corect, cum să-mi zică mie așa, dar cum să-mi facă mie așa, că... Și vrem să întoarcem, vrem să ripostăm. Dar trebuie să ne dăm seama că Dumnezeu ne știe inima, ne știe sufletul, ne știe intențiile și să lăsăm pe El, să mergem pe calea Lui și zicem, Doamne, îl iert pe acest om și haide să ne rugăm pentru acest om, pentru că să se întoarcă și el pe calea cea bună. Gândiți-vă la rugăciunea Tatăl nostru pe care Iisus Hristos ne-a învățat și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Adică este condiționat. Iertarea păcatelor noastre este condiționată dacă și noi iertăm greșiților noștri. Din nou, este o rugăciune pe care Domnul Iisus Hristos ne-a învățat. Dacă noi nu iertăm pe ceilalți de lângă noi, cum ne așteptăm ca Dumnezeu să ne ierte pe noi? Pentru că nimeni nu este fără de păcat, nimeni nu este fără greșeală. Și Dumnezeu, repetă, iubește și pe ceilalți la fel de mult cum ne iubește pe noi și trebuie să ne dăm seama, să conștientizăm acest lucru. Dacă Domnul Iisus Hristos este bun, blând și iubitor și ne învață două porunci și foarte importante, să iubim pe Dumnezeu Tatăl, pe Dumnezeul nostru, să-L iubim din toată inima și din tot sufletul, și a doua cea mai mare poruncă este să iubim pe aproapele nostru ca pe noi înșine. Deci să dorim iubire celorlalți din jurul nostru, să nu întoarcem răul și să lăsăm pe Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este drept și El face dreptate. Dacă te simți neîndreptățit în anumite contexte, în anumite situații, lasă acel lucru în voia lui Dumnezeu, lasă acel lucru în mâinile lui Dumnezeu. Și aici am vorbit până acum despre oameni care ne fac rău, care ne bagiocoresc, care... tot felul de lucruri grele care ni se întâmplă din partea oamenilor. Dar mai vorbim și de un alt aspect, și anume, atunci când ne este bașocorită credința, pentru că sunt sigură că, sau poate v-ați confruntat ca și creștini, ca lumea să-și bată joc de voi că voi credeți în Dumnezeu. Din nou, fix acești oameni au nevoie de rugăciune și să vă rugați pentru ei, pentru a-L cunoaște și ei pe Dumnezeu și dragostea lor și să-i iertați. Pentru că în alte versete ne-a zis Domnul, în fericiri ne-a zis, fericiți să fiți voi, cei care veți fi prigoniți pentru dreptate, pentru numele meu. Domnul ne-a zis să fim fericiți dacă vom fi prigoniți pentru numele Lui. Pentru că răsplata voastră multă este, asta spune în fericiri la final. Răsplata voastră multă este, pentru că Domnul va pregăti acolo o răsplată și în final doar El este Cel care contează. Oamenii aceștia care își bat joc de voi și de credința voastră, acești oameni nu rămân cu voi în viață, nu sunt oamenii care chiar contează în viața voastră cu adevărat. Cei care contează sunt oamenii pe care știți că sunt apropiați de voi, de obicei familia, dar cu Dumnezeu rămânem în final și El știe inima, sufletul, credința și intențiile. Așa că nu pune la suflet toate aceste lucruri, nu întoarce răul cu rău, ci roagă-te pentru ei. Și, din nou, dacă Domnul Iisus Hristos a fost bașocorit, pus pe nedrept acolo pe cruce, noi, ca și urmașii Lui, ca și creștini, să nu fim batjocoriți, pentru că îl urmăm pe El. Domnul chiar ne-a atenționat și ne-a spus că lucrurile astea se vor întâmpla, că vom fi batjocoriți. Gândiți-vă la un alt exemplu concret. Când Pavel mergea cu Silas ca să propovăduiască Evanghelia lui Isus, erau foarte multe contexte în Faptele Apostolilor în care nu erau acceptați. Cuvântul lui Dumnezeu nu era acceptat și multă lume, cei populari de la vremea respectivă, își băteau joc de ei. Și ce făceau aceștia? Au spus cuvântul lui Dumnezeu, au plantat sămânța în inima celor oameni și chiar Domnul Iisus Hristos le-a apostolilor, dacă cineva nu vrea să vă asculte după ce le-ați transmis cuvântul, dați jos de pe pantofii voștri țărâna, zicea el la momentul respectiv, și mergeți mai departe în alt oraș și vorbiți altor oameni despre mine. Pentru că acolo deja ați fost, ați vorbit. Mai departe, este o alegere a fiecărui om dacă să creadă sau să asculte în Dumnezeu. Important este ca voi să vorbiți lumii despre Dumnezeu. Chiar dacă oamenii își bat joc de voi, important este că voi ați plantat sămânța credinței în inimile acelor oameni și apoi dacă nu vă acceptă pe moment, este important că le-ați vorbit despre Dumnezeu. Poate pe viitor își vor schimba opinia, pentru că le rămâne acolo în minte. Așa că de asta zic, Iisus ne-a zis că vom fi batjocoriți. Au fost atâția oameni care au fost martiri. Să-i mulțumim Dumnezeu că suntem într-o perioadă în care, în anumite momente, nu se mai întâmplă asta, dar pe glob încă se întâmplă, din păcate, în anumite zone și este tragic. De aceea, când cineva vă face rău, când cineva vă batjocorește, luați exemplul lui Iisus și citiți din nou cuvintele Lui și faceți ceea ce ne îndeamnă El. Să le iertăm, cum a făcut și El pe cruce, să îi iubim, să ne rugăm pentru ei,
cum și pe noi ne iartă Dumnezeu Tatăl și să răspândim iubirea Lui, calea Lui, exact așa cum ne-a învățat și El să facem. Nu uitați de aceste lucruri, că sunt foarte, foarte esențiale în viața noastră ca și creștini. Întărește-te!